Sunt morți care au murit arși de vii, cum spusești tu. Sunt diverse tipuri de morți. Ai văzut vreun dosar în general? Nu neapărat al arși. Nu există niciun dosar, atenție, pe achizițiile din mascaradă, doar domnul Unifarm, care s-a încheiat cum s-a încheiat dosarul, că dacă vorbea, cred că se ducea tot guvernul la pușcărie. Am spus de 10 ori, da? Știți cum s-a încheiat dosarul? Cu domnul de la Unifarm, nu mai știu cum îl cheam. Adrian Ionel. Adrian Ionel, îmi cer scuze. S-a rezolvat cu suspendare. Într-un final. Altfel cum? Păi se ducea un coronație. Cum? 100. Păi se ducea un coronație. Numai eu n-am adus măști. Și cu tine. Exact. Atât. Și altele. Da? Deci, unu. Niciun dosar. Bă, niciun dosar. Pe toate scandalurile achizițiilor din pandemie, care eu consider că, împreună cu vaccinurile, a fost cea mai mare delapidare din ultimii 30 de ani, da? Nimic. Chiar de valizare. Pe vaccinul nu se duce nimeni. Bă, am cumpărat ca imbecili. Bă, nimeni nu... Da, avem și acum. Bă, nu se duce nimeni pe aia, da? Bă, nu se duce nimeni pe morții arși de vii, clar, din culpa cuiva, că au ars numai în spitale, nu? Au ars acolo, de vii. Stai un pic, că-ți dau eu răspunsurile lor. Spitalul de la Piatra Neamț ținea de Consiliul Județean, deci Arsenei de vină, și cum Arsenei Păgoană în Italia nu răspunde nimeni. Nu este Arsene de vină, este managerul spitalului. Că tu la Spitalul Județean, bun, ok, spitalul, da. Spitalul de aici a fost condus de Adrian Străinu Cercel, care nu mai era comandant de spital, ci era senator, dar tot PSD-ul e de vină, deci tot la PSD ajungem. Nu. Oricum mai dau. Eu vreau dosarul. Dosarele. Unde sunt? Unde sunt? Ce se întâmplă cu ele? Sunt făcute? Ce se întâmplă? Exact cu dosarul lui Barna. Mai știți ceva de dosarul lui Barna? Nu. Ce se întâmplă cu dosarele astea? Adică mie îmi plac și dosarele astea. Adică de ce nu scoatem și aceste dosare? Există și instituția clasării dosarelor, dar n-am văzut nici măcar un comunicat că s-au clasat. Nu se întâmplă nimic. Nu, eu nu cred că PSD-ul va fi afectat de vreun scandal. Vor mai urma scandale, scandaluri, am vrut să zic mascarade, după da, scandaluri, vor mai urma, nu de anvergura colectiv, pentru că nu mai au aparatul la butoane, ca în 2015, deci nu de anvergura aceea. Iartă-mă, Dana, dar Crevedia era departe. Dacă se împlinea, nu știu, scenariul cum zici tu, sau dacă doamne... Nu mai aveai butoane. Bă, Dana, sunt 40 ceva de răniți, mă, pompieri! Nu sunt 40 ceva de răniți, da. Sunt mai puțin, dar nu contează asta. Nu, atâți au fost la bază. Atâți 40 și ceva. S-au comunicat. În spitale nu au fost internați atâți, afară au fost câți au fost trimiși, 6 câți mai au fost. Mai sunt și acum. Și acum sunt în spitale, eu m-am interesat și într-o parte și în alta, că sunt în spitale real. Că eu așa m-am interesat și în pandemie, când se spunea că inclusiv domnul Oprescu e la ATI și nu era. Da, deci eu m-am interesat. Ca să știu, bun, de ce m-am interesat. Așa. Cât sunt acum în spitale, din informațiile tale? Cred că maxim 10. Maxim 10, zici, da, tu, cu totul? Cred, nu știu. Dar să-ți dau un mesaj, când pot să dau și eu un mesaj, ca să-ți spun exact așa, cât e într-o parte, cât e în altă. Cam așa. Atenție, nu că 10 nu înseamnă nimic. Unul înseamnă enorm. Unul înseamnă enorm, pentru că a murit degeaba.